Salutare, salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Ne-am reîntors cu filmări de mașini, în sfârșit pentru voi, pentru că știu că vă vreți foarte mult să vedeți mașini. Ultimele 3 vloguri n-au fost despre mașini și am văzut că nu prea v-a plăcut. Dar vă mulțumesc oricum că v-ați abonat la canal, vă mulțumesc oricum pentru cine o să se aboneze de acum încolo. Astăzi am decis să filmăm o mașină, mi-a dat un prieten bun de-a meu, mi-a dat o mașină de filmat. O să vedeți imediat despre ce mașină este vorba. Dar înainte să vă arăt mașina, să vă explic un pic despre mașina asta. Pentru că mașina asta, bine, acum din titlu ați văzut că e Mercedes. Vorbim despre Mercedes frumos, interesant și totodată o istorie destul de interesantă. De ce? Pentru că modelul ăsta, astăzi, anul ăsta împlinește 20 de ani de când a fost lansat. Despre ce mașină este vorba? CLS 350 CDI 4MATIC. 4MATIC înseamnă că tracțiune 4x4, știți și voi. Hai să zicem un pic înainte să începem prezentarea despre mașina asta. În îndepărtatul 2004, nemții au zis că trebuie să facem o mașină, să fie o berlină cu trăsături de cupe. Așa că a luat baza de la un E-Class și au amestecat un E-Class cu un S-Class. Pentru că dacă voi vedeți, mașina asta are bază de un E-Class, că nu e așa lungă ca S-Class-ul, dar are ceva trăsături de cupe. Vedeți că coboară aici geamul în jos și e un pic mai lunguță, ca să se asemene cu S-Class-ul. Și în 2004 au scos primul model de CLS. Le-au ieșit pentru că s-au vândut multe mașini și s-au făcut chiar din 2004 până acum 3 serii. În 2004 a fost făcută prima, până în 2010, din 2010 în 2018 a doua serie și din 2018 până acum e a treia serie. Asta este a doua serie pentru că mașina nu a împlinit 20 de ani, ci mașina asta este model 2014, 3000 cu undeva la 230-240 de căluți. Acum proprietarul nu știe nici el exact, știe că undeva peste 200 și ceva, 200, eu zic 218, eu zic că e un pic mai mult. Dar oricum trage mașina. Mașina e bombă și o să vedeți după aia și înăuntru că e foarte bine întreținută, deci omul chiar o întreține bine, o curăță, chiar o băga și o investit și mulți bani în ea, pentru că au zis că ca să întreții o mașină de genul acesta și ca să poți să o ții în timp și să arate bine, trebuie să investești bani. Pentru că nu, mai sară o piatră, mai să zgârie ceva, mai ia-s o pe pat de rugină în alta, trebuie să o întreții și costă bani. Așa că nu mai stăm acum pe gânduri, ce am vrut să vă zic, da, după modelul ăsta, după CLS, s-au luat BMW și Audi. Pentru că Audi și BMW, concurenții cei mai mari, când au văzut că au ieșit CLS, au zis, bă, trebuie să scoatem și noi. Așa că Audi a scos Audi A7-le, ce seamănă cu CLS. Acum o să-mi dați hatere, o să dați în cap, bă, nu, că nu seamănă e total diferit. Da, estetic e diferită, dar s-au luat după aceeași idee. Au zis, bă, facem o mașină sportivă cât de cât, cupe, dar să fie și limuzină, berlină, să fie frumoasă și înăuntru și afară. Așa că, hai să începem cu prezentarea. Evacuări reale. În 2014 Mercedes-ul s-a gândit să facă și ramă frumos cromată. Audi s-a gândit mult mai târziu. În 2017-18 au ieșit primele Audi cu ramă la evacuare. Un spate drăguț, niște jante originale de la Mercedes. Jantele sunt pe 19. Da, să vă zic acum, la anii ăia stăteau bine. Mie personal nu-mi plac jantele cu spițe mari și mi-e plac alea cu jante cu spițe mai multe și mai subțiri, dar gustul sunt gusturi. Avem un cauciuc foarte micuț aici în carne. Suspensii adaptive pe aer, se ridică și se lasă jos. Când se ridică sus, se ridică foarte sus, zici că ești într-un Jeep. Și când se lasă în jos, zici că aproape atinge de roată. Dotări, ce costă, dar și sutile, cum nu, pe drumuri de România și așa mai departe, cred că ai face suspensiile varză într-un an, 2 maxim. Pe Austria, sunt ok. Niște stopuri LED, stopuri clasice Mercedes, pentru că Mercedesul, din ce am văzut, cam începând de la A-Class până la ultima clasă, cam forma, tot aia a rămas, nu s-a schimbat deloc. Portbagajul, automat, dar se închide manual, este destul de încăpător. Pentru 2 persoane și un copil merge. Este adânc, vedeți și voi că e destul de adânc până acolo în spate, dar ce te încurcă foarte mult și strică este acest loc de la rama de sus până la pragul aici. Nu îți permite să bagi chestii mai voluminoase pentru că nu este destul de mult loc. Dar hai să fim realiști, cine își cumpără CLS
nu și-l cumpără ca să cară mobilă sau să facă nu știu ce. Îs două persoane, poate bărbat cu femeie și poate un copil, două geamantane mai mari, unul mai mic, e perfect, pentru că mașina este foarte comodă și o să vedeți imediat când o să mergem pe locurile din față. Bancheta din spate este încăpătoare și foarte comodă. Din ce cauză? Mașina este făcută doar cu 4 locuri, nu avem 5 locuri, doar 4, ceea ce, părerea mea, face ca mașina asta să fie un mini S-Class. În spate pot să vă spun sincer să stă ca în fotoliu acasă, foarte comode și pernuțele astea. Cred că astea le-a pus el, dar le-a pus proprietarul, dar ajută foarte mult. Nu știu, chiar dacă aș avea mașina asta, aș vrea numai să mă plimbe cineva. Ok, nu e S-Class, dar totuși e foarte comod aici. Aici vedem că avem două locuri de depozitare. Întrebăm acum proprietarul dacă avem voie să deschidem, e ceva secret? În regulă. În regulă, bun. Avem aici priză de 12 volți, pentru ca să prinzi și țigări dacă vrei, scrumieră, loc de depozitare și aici. Da, mașina este 2014, deci să vă aud că, bă, dar n-are din ăla cu touchscreen, n-are. Bă, mașina e 2014, are 10 ani și pentru să aibă 10 ani oricum e foarte dotată. O cotieră aici și se lasă așa în jos cu loc de depozitare și aici avem capholdere, două capholdere ce sunt frumoase pentru că se acoperă. Știți că nu-mi plac capholderele care nu se pot acoperi. Se închid, uitați aici așa frumos. Și ce pot să zic? Bă, în spate să stă ca într-un, nu știu, ca într-un avion, deci chiar îmi place. Nu știu, trebuie să spun după aia la ca și nu se stă, da, mă, ca nu se stă. Ok, nu am intrat așa, cred că într-un singur S am intrat. E mai bine într-un S, dar mai lung, deși mai lung, S-ul pentru că e mult mai lung, dar oricum și aici avem loc. Dacă, de exemplu, eu aș avea un șofer privat, să-l facem pe prietenul meu șofer, el se pune în față și eu pot să dau ăsta în față la maxim și stau ca într-un S-Class. Deci nu, e faină mașina, credeți-mă, chiar e faină. Eu acum vă spun sincer, dacă eram singur sau poate numai eu cu Ioana, mă gândeam să-mi iau un model din ăsta, chiar dacă este 2014, pentru că modelele mai vechi din 2014, 15, 16 până în 2017 sunt mult mai bune decât astea de acum. Ce-i drept? Modelele mai noi sunt mai faine estetic pentru că au touchscreen, au ecrane, luminițe, una alta, dar sunt mult mai păcătoase decât astea noi, astea vechi. Și ca să încheiem discursul cu partea din spate și despre calitatea mașinii, uitați-vă și voi, veniți mai aproape. Uitați-vă și voi aici, cu sutură, frumos, piele moale, vedeți și voi aici, ce moală e, uitați, piele moale și doar partea de, nu, what? Și partea de jos e piele moale, uitați-vă aici, piele moale, niciun plastic, nimica, și uitați-vă înăuntru ce frumos e cu mochetă făcut. Bă, oameni buni, deci acum scurtă paranteză, m-am dus săptămâna trecută cu Ioana la salonul de la Audi, că am vrut să mă uit într-un Audi nouț și am intrat și într-un Q5 și într-un Q3 nou din 2024 și vă spun, de aici, stați că vă arăt acum, de aici în jos, plastic tare. Când băteai, bubuia tot. Deci ăla în 2 ani tremur la orice groapă când nici Locul din dreapta pasagerului e un loc super frumos pentru că scaune electrice, geamuri, am uitat să vă zic că și pe în spate am văzut, fără ramă. După aia, scaune în piele, acum toată mașina a dus și în spate, nu v-am mai zis, dar mașina e toată piele. După aia, haideți să vă arăt un pic aici. Pe ușa de la pasager avem scaune reglabile electrice, vedeți? Pac, frumos. Memorie, 3 memorii diferite, 3 geamuri electrice, reglare de la lombar automat, frumos, și scaune faine, mă, astea clasice de Mercedes, deci, e super fain, uitați-vă aici, ce comod stau aici și parcă au ceva arcuri înăuntru sau ceva, că parcă și sare așa un pic, super fain, man, super fain. Trebuie să găsim și ceva, să dăm și cu hate la mașina asta, nu putem că asta nu este sponsorizare, deci eu ce văd frumos, zic că e frumos, ce văd că e urât, spun că e urât, dar n-am găsit nimic urât până acum, deci chiar foarte frumos. Loc avem la picioare pentru că e destul de adâncă mașina, uitați-vă, eu am 1,73 m, nu am mult, dar în caz de vreau să mă reglez, să mă dau, uite, mai în spate și un om de 2 metri în cap aici, liniștit. Locul din față, locul șoferului, locul meu preferat, deși în mașina asta cred că locul meu preferat rămâne tot în spate. Aici avem un pic mai mult de discutat, dar nu vrem nici să vă plictisim prea mult. Vedeți aici un volan clasic din ăsta brutal de Mercedes.
Volan frumos cu aici piele, cu sută tot la mână, frumos. Aici un fel de piele perforată, dar nu este perforată. Comenzi în volan, padele nu avem padele. Schimbătorul clasic de la Mercedes, așa ca la american, pam pam frumos. Bordul analogic, nu este digital, nu este pentru că nu, model 2014, dar clasic și frumos, pentru că îți arată frumos viteza, turația, mai aici consumul, toate chestiile, toți băieții, lumini automate. Acum știți și voi, nu trebuie să vă mai spun, un ceas foarte frumos și drăguț. Mi s-a spus de la proprietar că Mercedesul la toate modelele o lăsat ceasul aici clasic. Eu știu că cine mai are ceas așa și nu vrea să scoată deloc e Bentley, dacă nu mă înșel. Bentley tot așa are ceas aici. Multe butoane aici, acum sunt simple de folosit, dar poate pentru unul care vede din prima îl doare capul. Simplu, radio, navigație, telefon, butoane 1, 2, 3, 4 ca să compui numărul la telefon. Avem senzor de parcare față-spate, avarele, card de microSD pentru că așa se folosea în urmă. Reglare de climă manuală, frumos, cu pac, frumos, cu rotiță. Ce pot să spun? Că eu nu sunt fan, n-am fost nici când a ieșit mașina, nici acum. Nu sunt fan pianul ăsta lucios maroniu. Ori, părerea mea spun acum, pentru că gusturi sunt gusturi, fiecare, poate la unul îi place, unul nu. Mie mi-ar fi plăcut dintotdeauna ori lemn, ca să fie așa, să se simtă că e lemn, să nu fie lucios. Sau dacă faci lucios, să faci negru lucios, că iasă nu mai fain. Dar Mercedes oricum e mașină mai clasică. Avem aici loc de depozitare și aici și aici. Acum aici proprietarul și-a pus un încărcător wireless. Nu vrem să atingem. Cotieră care nu deschidem, că știți că în orice video nu deschid cotiera să nu se vadă ce este înăuntru. Aici se poate, asta e un joystick. Vedeți și voi aici unde se poate. Dar stați mă că băgăm un pic în contact. Oh, acum am văzut și eu. Reglare de volan automat, frumos, să dați jos, sus, cum l-ai setat tu. Aici avem frumos joystick-ul cu care putem să umblăm pe display. Avem audio, navi, video, toate chestiile astea. Acum nu intrăm în detalii că n-are rost. Sus avem niște becuri frumos, lumină caldă, ce mi se pare cel mai indicat pentru o mașină clasică. Un lucru super interesant și frumos ce am aflat acum, mi s-a spus, că mașina au venit din fabrică cu lumini ambientale și se schimbă, are 3 sau 4 culori diferite. În 2014 avea lumini ambientale. Wow! Bordul are lumini la uși, la toate 4 uși, la bord. Băi, wow! N-am știut așa ceva, n-am crezut că avea chiar lumini ambientale. În schimb, ce pot să vă mai zic? Avem aici bord moale, cu sut așa frumos la mână, box în față, frâna de mână la aia clasică de Mercedes aici care se trage și după aia se apasă cu piciorul. Botul mașinii, un bot împunător în V. Vedeți că și numărul de la mașină este îndoiat așa în V. Emblema foarte mare, vedeți că are două embleme, una sus și asta clasică aici de Mercedes. Uitați ce mare, uite cât palma mea. Grilă ca în anii ăia de 2014, nu era încă moda aia de grilele alea, de caloriferele alea în față. Avem niște faruri LED și Xenon, nu era încă Matrix pe vremea aia. Becuri, lumini de ceață, senzor de parcare, iar sub capota asta imensă, vedeți și voi aici, are pe mijloc o tăietură, o trăsătură așa unde se scurge apa pe o parte și pe alta. Regăsim un motor clasic de 3000 V6, ceea ce oricum în viitorul apropiat nu o să mai vedem, din păcate, nu o să mai vedem motoare de genul acesta. Motoare indestructibile, motoare tancuri, mai ales dacă este vorba despre un motor de V6 al lui unui Mercedes. Și gata, suntem în mașinuță și ne pornim acum la un test drive. Nu știu dacă o să reușim să facem un 0-100 pentru că nu avem loc unde să dăm un 0-100, dar încercăm să facem măcar un 0-70 sau măcar să vedem cât de tare merge mașinuța asta și cât de mult trage. Apropo, el este proprietarul mașinii. Salut, salut! El ne-a împrumutat și totodată este și cameramanul nostru, ne filmează și mulțumim foarte mult pentru că dacă nu aveam cum să facem vlogul acesta. Da, dăm jos frâna de mână care se trage de aici frumos și dăm un test drive. Poziția la volan este super comodă, este chiar faină, mult mai comodă decât la 6-le meu. Vă spun sincer, la 6 parcă, bine, și scaunele sunt diferite, asta e piele, ăsta are
arcuri înăuntru, nu știu ce are, dar chiar e comod. În schimb, la 6-le meu parcă e mult mai rigidă, mult mai țapănă. Dar, no, și două mașini complet diferite, două vârste diferite, e mult mai diferit. Acum, dacă tot îl avem aici pe proprietar, hai să profităm să-l întrebăm cât o plătit pe mașina asta, cât te da pe mașină? Cu 3 ani, 25.800. Deci acum 3 ani în urmă, 25.000 de euro, asta înseamnă că am 3 ani în urmă, mașina avea 7 ani, deci la 7 ani 25.000 de euro. Vă dați și voi seama cât o ținut prețul și oare de ce o ținut așa bine prețul? Din cauza peștilor, probabil că e motor mare. Din cauza la cai, da. Are motor mare și știi cum e aici, la motor mare sunt prețurile mai mari la mașini. Da, și că, ca să înțelegeți, da, cu cât sunt mai mari motoarele și au mai mulți cai, de ce costă mai mult? Pentru că sunt mai durature se zice, nu? Da, durature se zice. Motoarele sunt mult mai fiabile și țin mai mulți ani și atunci automat și valoarea mașinii crește. Mercedes în general își ține prețul mult mai bine decât celălalt. Da, păi adică Mercedesurile 100%, păi Audi sunt grupul VAG, Vezi taxiurile? Din cauza că taxiurile, vezi, taxiuri multe Mercedes, EU-urile în special, da. sunt foarte multe. Că le folosesc pe aia și pe aia trebuie să le vândă și ca să mai câștige ceva pe ei, nu? Dar sunt mai rezistente un pic decât Audi și BMW. Da, mult mai mult. Acum care mi-ai pun în mașină, n-ai de unde să știi niciodată că nu știi pur și simplu. Eu sunt fan Audi, știți și voi foarte bine că sunt fan Audi, dar trebuie să dăm cezarul ceea cezarului, nu? Deci Mercedesurile ca și fiabilitate mi se par mult mai bune decât Audi. Asta este, e negru pe alb. Și plus că mașina nu are full option, adică dacă ar fi avut adică trapă nu există, în scaune nu avem ventilații. Dar sunt încălzite, nu? Nici. Nu sunt încălzite? Nu sunt încălzite, nu. Asta sunt dezavantaje. Asta e un mare minus, vezi că v-am spus mai înainte că trebuie să găsim și o parte negativă și uitați că am găsit, nu are încălzire în scaune, ceea ce e aiurea că iarna pielea e rece de obicei și... Noroc că se încălzește repede mașina. Noroc că se încălzește repede, dar... Și te îmbraci mai gros și gata, nu mai trebuie. Dar da, e dezavantaj mare. Am învățat asta cu mașina asta, am învățat. Am vrut să am avut, nu mai fac prostia asta. Deci încălzirea în scaune și ventilația nu vreau să mai... Nu, deci măcar încălzirea. Da, și vara credem că e bine răcirea în scaune. Contează mult. Da, deci o chestie ce eu v-am spus în multe vloguri, eu nu sunt fan piele pentru că are multe dezavantaje și iarna și vara. E frumoasă estetic, e mai simplă de curățat, dar mi se pare mult mai nasoală vara pentru că e fierbinte și dacă te pui cu pantaloni scurți te lipești de piele sau transpiri, iar iarna e foarte rece și dacă n-ai încălzire din asta în forță ca să se încălzească repede și așa, încheți. Asta nu știu, mie nu-mi place, eu sunt fan Alcantara. Alcantara mi se pare scaunul perfect. Așa e? Deci e cel mai fain, pentru că are piele pe lateral, să arate așa frumos, dar unde te pui cu fundul și cu spatele, e frumos, e piele întoarsă din aia așa. E faină. Vedeți și voi aici, drumul ăsta din păcate nu putem să-i dăm tare mult. E un drum de 70, așa că noi o să încercăm să ne întoarcem aici, vedeți și voi, și o să încerc să-i dau măcar așa, că după ce fac curba, să-i dau un 70 așa în forță, să vedem cât de tare trage mașinuța. Deși mie mi se pare acum, eu am mers foarte încet până acum, am mers numai cu 40 și 50, dar am călcat pedala foarte puțin și deja mașina mergea. Și se simte că e un motor de 3200 și de cai. Ai mers vreodată cu motor de 5000? 5000 Deci când ai pișcat-o, cu adevărat când ai pișcat-o în pantă, bă, un pic ai pișcat, păi se duce ca și cum ai merge pe drept. Deci e ceva, ceva. Eu am avut M4, știi? Decapotabil. Avea motor mai mare de 5000 făcut, cum l-a făcut băiatul ăla. Băi frate, deci când aveam și eu o conduceam pe la țară, pe zone de țară. Dar vorbesc încet, nu știu de ce vorbesc încet, așa, da, okay, așa s-a obișnuit să vorbesc încet. Și când în pantă, când călcam accelerația, bă, un pic o pișcam, deci nu simțeam că trage mașina, tu ești nebun, ca și prindeai 100 în 3 secunde, ești nebun în pantă. Deci motorul de 5000 e grav tare. Am condus un Lambo odată, am zis și ne-au văzut vlogul cu Dorian Popa, cu Lamborghini Dorian Popa. Am spus în vlog că am condus un Murcielago în Italia, dar nu am reușit să-i dau așa tare, că era spațiu privat.
Dar tot așa, când am pișcat un pic asta, accelerația, Cred că trece. da, s-a dus ca lumea. Haideți că acum îi dau un 0,70. Uitați-vă și voi aici. Opa! Se duce, tată! Wow. Deci acum am avut undeva la vreo 40. Nici nu am apucat bine să cal, deja am ajuns la 80. Am trebuit să mă opresc. Se vedea că reușim să prindem aici un roșu și să fim primii, ca să putem să-i dăm un 0,70 din prima. S-a nervat Skoda că era să mă întreacă Skoda și când a vrut să mă întreacă am accelerat și eu. Am crezut că vreau să mă iau cu el. Wow. Fă, dar asta e o jucărie, man, e o jucărie frumoasă. E o jucărie cu care să te distrezi. Eu nu prea dau tare, nu. Și mi-e frică să merg cu mașina. Cel puțin aici de amenzi aici. Ah, bine, logic, în Austria n-ai ce să te ridici. Ideea e că nu știi, oriunde, orice viteză ar fi 50-70 limite, nu știi ce mașină de civili. Mereu. Da, de Eu am aia multe v-am amintiri. zis în orice vlog, ați văzut, eu nu merg și pentru test drive-uri, nu trec mai mult de limita ăsta pentru că n-are rost. Dacă fac un 0-100, mă duc pe câmp, acolo unde știu că e limita de 100 la oră, mă duc și atunci n-am problemă. Și plus că nu pun nici viața în pericol nimănui, nici mie, nici la nimeni, știi? Pentru că e câmp, drum drept. Ce mai rău caz, poate mea sunt iepure sau ceva, dar rest... Da, oricum, viteza e periculoasă. Viteza mereu periculoasă, că acum vorbeam de amenzi, n-am mai luat o amendă în Austria de 4 ani. E bine. Dar până în aia 4 ani am ajuns la 3000 și ceva de euro de amenzi adunate. Și când am ajuns la 3000 și ceva de euro amenzi, le-am toate acasă într-un sertar, toate așa, un team de amenzi. Începând de amenzi de parcare, de astea de 26 de euro, până la amenzi de 200 și ceva de euro pentru viteză, m-am calmat și merg numai la limita vitezei și pe autostradă mai mult de 138 nu trec. Dacă chiar mă grăbesc, că e o urgență sau ceva, trec cu maxim 10 la oră, pentru că dacă vine amendă, știu că nu e mare, știi? E destul de mare și așa. Că ai trecut deja 70. E 10 la oră nu e mare, că dacă mergi, de exemplu, cu 130 și mergi cu 143, 144, îți vine amendă de 30-40 de euro, nu-ți vine mult, știi? Da? Da, că cu cât e mai mare viteză, cu cât ai toleranța de 3%, știi? Am înțeles. Cu cât îmbătrânesc mai mult, nu că nu-mi place viteza, că dacă ai avea o mașină turbo, gen pachet, ceva, depinde de modelul mașinii. De exemplu, asta e MG-ul. Dați aici! Îți dai seama că i-aș da și mai tare, știi? Ho! Dar cu cât îmbătrânesc, nu mai îmi place viteza. Deci prefer să merg mai încet. Asta nu-i bătrânețe, știi ce? E experiența de viață. Eu cred că cu cât înaintezi în vârstă, te gândești la orice chestie ce faci, te gândești și pui rău înainte. Așa este. Și atunci te gândești mai bine, mai ales, uite, tu ai deja experiența, ai și tu un copil, am și eu. Când ai un copil, mai ales mic în mașină, Da. pentru orice depășire, pentru orice chestie ce faci, te gândești de 10 ori mai mult. Așa este. Vreau să depășesc pe asta, stai un pic. Am vizibilitate mult mai bună, sigur 100% atunci depășesc. Dacă nu, stau în spate, Dar nu mă bine, eu risc. vorbeam aici la faptul când ești singur, nu neapărat când ești cu cineva în mașină, știi? Da, și că ești singur, Nu totuși. mai, adică nu mai... De uite și mașina asta, vezi că din când în când o mai scot pe autobandă să o mai forțez. Ca să-i schimb un pic, chiar prinde de la... A, să o cureți la filtrul de particule, da. Păi da, pentru că mașina, dacă merg mai în oraș și merg cu 60-70, fiind Se automată, înfundă. se înfundă, știi? Da, Și eu n-am de automată, cum ai tu la Audi, care să face singur, știi? Da, dar regenerarea, Să- spun că eu nu sunt tare încântat de regenerarea Nu? automată, De ce? nu. Pentru că nu face, nu știu ce, ea pur și simplu ține, pentru cine știe și spune și voi în comentarii dacă zic bine, la mine la mașină când mi se face regenerarea de la filtru, stă pur și simplu turată la 1000 și când oprești motorul, ea stă turată la 1000, deci cu 200 de ture mai mult. Nu te ajută cu nimic. Să fie peste 2000-2500. Nu, ea stă Logic, mereu cu logic. atâta. Ceea ce fac eu, să o pun pe manuală, o merg cu a 4-a, o las pe a 4-a și mă duc 130 la oră, normal în limită, dar mă duc 130 cu a 4-a, știi? Și atunci nu trebuie să dau nici gaz Așa este. și atunci se curăță, că arde, știi că e turație mare. Eu de aia m-am și gândit foarte mult că la următoarea mașină să-mi iau benzină. Tu nu... Da, eu am avut, după ce am avut ăsta, M4, el era benzinar. Da? Da. Apropo, el a cumpărat BMW X, M4 de la, dacă îl știți și voi și sigur îl știți, de la Matei Teodor. Matei Teodoru din România.
Știți foarte bine că are mașini foarte mișto băiatul. Îi place să le facă și le face, crede-mă. Deci atunci când am căutat mașină, am căutat ceva sport. Și am căutat foarte multe mașini. Dar și am mers cu el și tremurau, făceam toate felurile. Băi, asta când m-am suit în ea, cât de modificată era la motor, că avea modificare direct din motor. Din soft, da. Nu, țeava de evașament. Nu avea doar pe spate, știi, de alea. O avea din motor făcută. Ok, a schimbat complet da. asta. Ce avea? Acrabovi sau ce avea? Nu mai știu, că nu pricep nicio așa bine Ok. dar băiatul a făcut bine de tot, adică ce modificări făcuse cum trebuie. Că am Fast and Furious, vorba aia. Da, deci Matei este unul printre youtuberii cei mai car vlogger din România, împreună cu Alex Montrei, cu Andrei Vereștiu și alții care sunt pasionați și le plac mașinile. Chiar dacă o să vezi vlogul ăsta, Matei, să spui și tu aici un comentariu. În mare, dragilor, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Sper că vă interesează mașina asta. Mașina este și de vânzare. Dacă cumva o să vreți să o cumpărați sau ceva, scrieți în comentariu și o să ne punem de acord. Mașina mi-a plăcut. Are mai multe puncte pozitive decât negative. Mașina mi-a plăcut chiar în adevăratul sens al cuvântului. Nu v-am zis și vă mai repet, nu a fost nicio sponsorizare. Nu trebuie să-l mint pe prietenul meu să zic, bă, îmi place mașina, nu știu ce, doar pentru că e el. Nu, vreau să spun, bă, nu mi-o place, dar vă arăt și vouă și gata. Dacă mi-a plăcut, mașina e comodă. Da, vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați un like și un subscribe și noi ne revedem de la următorul. Vă salut!